anii trecuți era o adevărată nebunie când în aproape toate curțile primăvara se creșteau pui, acum această activitate s-a restrâns la un număr mult mai mic de giurgiuveni. Motivele ar fi diverse, de la lipsa timpului, în cazul celor tineri, la costul ridicat pentru hrana și întreținerea acestora în cele mai multe dintre cazuri. Au rămas însă persoane care nu renunță la creșterea puiilor de curte, în primul rând pentru că sunt mai sănătoși și au astfel asigurată o sursă permanentă de carne. Magazinele de profil care aduc pui la comandă se plâng că scăderea numărului de cumpărători este semnificativă. Vindem cam 1000 pe săptămână, puiul roșu ar fi la 2,80 lei, puiul alb 2,60 lei. În general sunt paduși din Italia. Aveți comenzi și pentru alte tipuri de pui? Da, pui zburați mari. Pentru pui de bibilică, pentru pui de curcă, orientativ cam în jur de 15 lei. Când, în ce zi aduceți? În general sâmbătă. Numai pe comandă? Numai și numai pe comandă. Față de anii trecuți, cum merg vânzările? Au mai scăzut. Probabil lumea nu are bani. Cei care cumpără pui iau și furaje pentru creșterea acestora. Un sac de 5 kg costă 14 lei. Din momentul cumpărării puiului de o zi și până la sacrificarea acestuia trec mai bine de 2 luni, dacă este hrănit cum trebuie, spun medicii veterinari. Pentru 50 de pui, un crescător are nevoie de circa 80 de kg de furaje. De asemenea, pentru o dezvoltare sănătoasă este recomandată și o vitaminoterapie care costă aproximativ 20 de lei. Giurgiuvenii care vor să scoată acasă pui își pot cumpăra o clocitoare. Prețul acestea este de aproximativ 150 de lei.